Bine ați venit în cadrul Centrului de Dializă din Bălți. Bibi Dializa Bălți a fost proiectată conform standardelor de înaltă calitate internațională. Serviciile de dializă prestate sunt identice cu cele din Centrul de Excelență din Chișinău, iar grație dotării cu 32 de aparate de dializă de ultima generație, centrul nostru poate deservi peste 200 de pacienți cu insuficiență renală cronică în stadiu terminal. Centrul de dializă din Bălți corespunde celor mai pretențioase standarde internaționale, dispune de 3 săli de dializă, 2 surse independente de apă, generator pentru stoparea sursei de electricitate, cazancerie autonomă și un sistem special de ventilație. Centrul de dializă Bălți vă oferă servicii gratuite de dializă, calitate și standarde europene, consultații, tratament și investigații oferite de cei mai buni specialiști din Republica Moldova în domeniul dializă și nefrologie, tehnologii de ultimă generație și analize în laboratoare de performanță, consiliere psihologică, calitate și confort în efectuarea procedurilor de dializă, alimentație coordonată de nutriționist și planuri individuale de tratament, posibilitatea includerii în transportul gratuit al companiei sau restituirea cheltuielilor de transport în conformitate cu legislația Republicii Moldova, Wi-Fi gratuit pentru pacienți, diversitate TV și multe alte opțiuni pentru ca procedura de dializă să fie cât mai calitativă și eficientă pentru dumneavoastră. Ne aflăm pe strada Ivan Franco, numărul 46, telefon 0231888250, e-mail registratura.bălți@dializa.md. Vă așteptăm cu mare drag!